La sfârșitul schimbului de lucru, Vitalie nu mai era el însuși. Munca monotonă pe parcursul întregii zile, șabloane, detalii, un maestru critic, colegi lipsiți de inteligență. Așa îi spunea mama lui: învață, băiete, atunci vei putea alege o profesie curată, vei merge la muncă în costum și cravată. Acest proces educativ era de obicei întrerupt imediat de comentariile zgomotoase ale tatălui. Clava, ce prostii vorbești? Costum, cravată, pantofi lucioși. Vrei să crești un fiu care să fie un puritan? Nu se va întâmpla asta cât timp sunt eu în viață. Va urma pașii mei. Oamenii muncii sunt întotdeauna necesari. Nu trebuie să-și umple capul cu teoreme și poezii. La un bărbat, cel mai important sunt mâinile de aur. Va avea o profesie bună în mâini, va câștiga întotdeauna pentru o bucată de carne. Iar carnea pentru un bărbat este hrana lui și puterea lui. Ai reținut, băiete, ce a spus tata? Inima lui Vitalie se rupea în acele vremuri. Iubea foarte mult mama lui, tăcută și supusă, și se temea de tatăl său, dar îl iubea și pe el, în felul său, pe tatăl său sănătos și cu obrașe roșii. Tatăl său muncea toată ziua ca zidărie, îndeplinind și depășind norma în orice vreme. Vara, fața lui se ardea până la sfârșitul lunii mai, iar iarna obrașele îi erau roșii din cauza vânturilor aspre și a frigului. Vitalie nu-l putea aminti altfel. Tatăl a murit devreme, brusc, de un infarct, reușind să învețe fiul despre viață și știința vieții. Acum, stând sub dușul fierbinte în vestiar, Vitalie își imagina visător cum Natalia îi va turna acasă o farfurie de borș consistent cu o bucată mare de carne, iar apoi îi va pune pe o farfurie mare un fel principal, cu siguranță tot din carne, cu o grămadă grea de garnitură. Soția lui gătea excelent, iar el însuși iubea expresiile unuia dintre personajele filmului, fetele mai grase și mai consistente. Clasa muncitoare trebuie să se întărească după o zi de muncă. Natalia nu l-a dezamăgit niciodată. Porțiile erau vesele, meniul era complet, caloric. De ce s-ar fi căsătorit cu o femeie cu un adevărat diplomă de bucătar? Și că nu i-a permis să lucreze în domeniul ei, nu era cazul să-și rispească talentul culinar. El ar fi mâncat tot singur. A ajuns acasă într-o stare bună de spirit. În apartament deja pluteau mirosuri amețitoare ale chiftelelor speciale ale Nataliei. Starea lui de spirit a început să se ridice. După ce și-a spălat cu atenție mâinile, Vitalie a decis să joace rolul unui tată sever. A chemat-o pe Olga, de 10 ani, și pe Ivan, de 7 ani, în sala de ședințe pentru a raporta despre succesele școlare. Cu un aer important, a răsfoit jurnalul fiicei sale mai mari, plin de note de 5 și 4. A întrebat ce a desenat fiul în album, iar, aflând că este un cal pe câmp, a râs mult. Din tine nu va ieși un Ivan Ivașov. Se vede deja acum. Nimic. Nu plânge. Vei merge să lucrezi la fabrica tatălui. Nu toți devin artiști. Eu și mama am fost odată la o expoziție despre mare. Acolo erau diverse copii ale tinerilor pictori cu lucrările marelui maestru. Îți spun un lucru. Mizerie este și este mizerie. Marea, ce să o pictezi? Așa că nu este o ocupație, ci o pierdere de vreme. Bine, foiți. Mama a început deja să pregătească cina. Așezat confortabil la masa din bucătărie, Vitalie nu a întrebat dacă ceilalți au mâncat deja. Se uita cu un aer mulțumit la Natalia, hotărând că astăzi, probabil, o va răsfăța, îndeplinindu-și datoria sacră de bărbat. El a numit întotdeauna apropierea de soție așa. Credea că îi face aproape o onoare. Nimic nu bănuia despre gândurile lui, Natalia se ocupa, ca de obicei, de aragaz. Acceptând de la soț farfuria goală de borș, a pus în fața lui tigaia cu chiftele încă fumegânde. A așezat pe o farfurie curată piure de cartofi. A apropiat de Vitalie un bol cu roșii și castraveți proaspeți, stropiți cu smântână. Ca o gospodină, după ce a inspectat masa, capul familiei Poliac a început să calculeze rapid în minte. Ce înseamnă asta? El și Natalia au fost împreună la piață sâmbătă. Carnea tot crește și crește în preț. Iar ei au borș cu carne de vită, chiftele cu cartofi și legume proaspete, nu în sezon. Este o problemă. Ce? Trebuie să mă sacrific în fabrică pentru a hrăni o asemenea turmă. A decis rapid verdictul pentru soție. Ceva te-ai desfătat, draga mea, cum văd. Pe masă carne peste carne și carne din nou. Toamna târzie, iar tu ai în frigider roșii și castraveți proaspeți în loc de varză murată ieftină. Ce? Eu, un muncitor,
să muncesc din greu, așteptând noi bani de la mine. Tu nu faci nimic, uite ce burtă ai. Copiii, în afară de studii, nu au alte grisi. Așa că ne vei duce pe drum? În familie este un singur întreținător, așa că fii bună. Reține pentru viitor. Carne vei cumpăra doar pentru mine. Copiii și terciul le va fi suficient. Iar tu te poți descurca cu mâncăruri din legume ieftine de sezon. Varza ta călită este foarte gustoasă. Pui în ea câteva cârnați și ești gata. Natalia s-a oprit pe drum. Și așa s-a simțit brusc jignită. Atât de rău. Întreaga ei, căsnicie fericită, a apărut brusc în fața ochilor ei. A tăcut, și-a scos șorțul, a acoperit tigaia cu chiftele și oala cu borș cu capace, a ieșit din bucătărie. Acum va pune copiii la culcare, iar apoi îi va spune soțului tot ce a vrut de mult să-i spună. Răbdarea ei a cedat cumva la jumătate de suspin, complet și fără întoarcere. 12 ani ciudate de căsnicie. De dragul copiilor? Și ea îi va crește singură. Statutul oficial de femeie căsătorită? Să se șteargă cu acel certificat de căsătorie la toaletă. De ce a pășit în acest hău familial? Era o fată frumoasă și îngrijită. Toți băieții din clasele superioare nu-i dădeau pace. Toți o invitau la film sau la o înghețată în cafenea. Dar ea se grăbea acasă, la mama ei, care era deja bolnavă. Parcă știa că nu va trăi mult. A născut foarte târziu, a crescut singură, muncind la 2 locuri de muncă, așa că nu a rezistat. În căsătorie, Natalia a fost împinsă de amărăciunea singurătății. A fost la școala de bucătari, practică în cantină. Mama murise deja, iar atunci a început să-i zâmbească un băiat voinic, mai mare decât ea. Venise la cantină să ia prânzul. Îi turna borș sau supă într-un bol mare. Mâinile îi erau fierbinți, dar ea suporta, ținând vasul, în timp ce el îi făcea complimente. Oh, ești o fată apetisantă! Natalia ar mânca-o în loc de o chiflă. Natalia nu considera astfel de afirmații ca fiind rele. Și asta pentru că nu avea deloc experiență în a interacționa cu sexul opus. Mama a plecat mult, cu greu, dureros. După cursuri, Natalia fugea acasă, ca o nebună. Se temea că într-o zi va deschide ușa cu cheia și mama ei nu va mai respira. A plecat liniștit, în somn. Natalia a văzut-o dimineața cu un zâmbet de ușurare pe față. Și în asta era ceva deosebit de înfricoșător. A gândit, a suferit. Acum se bucură undeva acolo, pe cerurile binecuvântate. A revenit în sine aproape un an, atât de mult a suspinat. Apoi a apărut voinicul Vitalie cu toate glumele și poveștile lui. A curtat-o zgomotos, a cucerit-o brusc. Nu au reușit să meargă decât de câteva ori sub luna romantică și stelele strălucitoare, că el s-a impus să vină la ea acasă pentru o ceașcă de cafea. A doua zi, Natalia deja îl hrănea pe Vitalie cu micul dejun în apartamentul ei, iar el tot îl lăuda. Ești o fată harnică, Natalia. Din orice unde ai prihi, nu m-am gândit niciodată că voi fi primul tău. Privește-mă bine, poate că se va întâmpla ceva între noi, nu aș refuza o femeie atât de bună. Natalia a observat câteva luni, până când a rămas însărcinată. Vitalie s-a comportat ca un gentleman. A invitat-o pe prietena sa în oficiul stării civile, totul cu onoruri. Au avut o nuntă, oricum. Au început să trăiască împreună în apartamentul Nataliei, rămas de la mama ei. Vitalie s-a numit imediat capul familiei. El s-a comportat cu ea, dacă nu ca un sultan în harem, atunci ca un burghez în nobilime. În lumea lor familială, regulile erau stricte. Natalia nu înțelegea prea multe atunci despre relațiile dintre soți. Credea sincer că așa se întâmplă la toți după căsătorie. A început să înțeleagă mai târziu. Se plimba mai întâi cu Olga, apoi și cu Ivan, alte mame tinere străluceau de fericire, împinând cărucioarele aproape de locul de joacă, iar ele se uitau la ceas. Apoi, vezi, soțul cuiva apare, cu flori, cu tort, cu un ursuleț de pluș, nu contează cu ce fel de atenție. Vitalie considera toate acestea o prostie. Cu o atitudine protectoare, cumpăra înghețată pentru toată familia în parc, mergea mândru alături. Uitați-vă toți, cât de generos sunt, acum voi cumpăra bilete la film. El considera sincer că astfel de ieșiri în weekend erau suficiente pentru a se considera fericit. În fiecare an mergea în vacanță la mare. Da, voi, tovarăși, glumiți. El a dus-o pe tânăra sa soție odată pe litoral, asta era suficient. Iar copiii vor crește și vor începe să câștige,
se vor duce singuri. E suficient că îi hrănește, îi îmbracă, cumpără cărți și jucării după necesitate. Imaginea lui Vitalie poate părea cuiva grotescă, dar el era exact așa. De când tatăl său închidea frigiderul în fața mamei sale, spunând, găsește-ți post, mănâncă. Îi poți fierbe lui Vitalie o cârnată, dar nu deschide gura pentru gulașul meu de carne. Vitalie s-a îngrijorat foarte mult din cauza tuturor acestor ieșiri ale tatălui. În secret, tăia mamei jumătate din cârnat sau chiftele, îi dădea să muște din ciocolata lui. Apoi, în interiorul lui, ceva a început să se schimbe. Supunerea mamei a început să-i separă o slăbiciune. Tinerii aveau nevoie de calorii. De ce să împartă cu mama? Nu moare de foame. Chiar s-a îngrășat pe macaroane, cereale și pâine cu apă. Se dovedește că nu este cel mai sărăcăcios meniu. Femeile nu au nevoie de carne. Ele nu muncesc fizic așa. Natalia, fără îndoială, era bine cunoscută cu soacra ei, care era foarte lipsită de culoare, tăcută. Își atribuia melancolia la faptul că soarta văduviei este grea. Singurul fiu nu se deosebește prea mult prin căldură și suflet. Nepoții se plictiseau cu o astfel de bunică. Ea stătea acasă. Nici la circ, nici la film, nici în parc nu o poți scoate. În momente rare, poate să vorbească cu vecinele pe bancă sau să meargă la farmacie și la magazinul alimentar. Astea sunt toate distracțiile. Vitalie, spre rușinea lui, nici măcar nu înțelegea că tatăl său a complet supus-o pe soție. A transformat-o în umbra sa. O priva nu doar de hrană normală. Asta era doar o parte din probleme. I-a distrus sufletul. Natalia nu se gândea la astfel de nuanțe. A văzut că soacra ei este strânsă, tăcută, necomunicativă, dar toate acestea le atribuia caracterului ei. Numai mai târziu a început să înțeleagă că și ea se îndreaptă spre o astfel de stare lipsită de bucurie. Și dacă nu va întoarce totul înapoi, se va transforma într-o ființă la fel de umilită. Spre groaza ei, a realizat de mult că nu își iubește soțul. Și că niciodată nu l-a iubit, de fapt. Brutalitatea și zgârcenia lui Vitalie depășeau limitele. A învățat deja să evite cu abilitate datoria conjugală. Îl hrănea până la saturație, încât să nu mai vrea nimic din viața asta. Îi aducea câteva prăjituri la televizor cu ceai, când el se uita la ecranele televizorului seara. Apoi se furișa în dormitor, imediat ce el adormea. Vitalie așa a și sfărăit pe canapea, în fața ecranului stins, până dimineața. A început să-i aducă aminte de un porc îngrășat, pe care îl pregătesc pentru Crăciun. Era aproape dezgustător. Dar nu știa cum să taie acest nod gordian. Ea nu auzise niciodată o astfel de expresie. Dar nu avea altă comparație mai potrivită. Natalia deja întâmpina soțul de la muncă din ce în ce mai mecanic, imediat l-așeza la masă, se grăbea să-l hrănească până la saturație. Ea cu copiii reușea să mănânce înainte de sosirea lui. În capul ei, din ce în ce mai des se nășteau vise despre divorț. Nu era deloc frică să rămână singură, să se ocupe de copii fără ajutor. Chiar și faptul că nu lucra nicăieri nu o deranja. Nu sunt zei care ard oale. Are o profesie bună, nu va rămâne flămândă și va hrăni copiii. Natalia s-a gândit că Vitalie a reușit să-i facă gândurile despre hrănire să pară anormale, ceea ce, părea, este simplu. Iubești și știi ce faci, așa că pentru oamenii dragi gătești cu un respect deosebit. Înainte de asta, cu plăcere cumperi produse, alegând cele mai bune. Cum să fie atunci cu această împărțire a oamenilor? La cei demni este carne și la cei inutili, paraziți, nu merită să le dai carne. O clasificare interesantă. Fie o doctrină filozofică, fie o dilemă psihologică. Un lucru este cert. Nu vor da premiul Nobel pentru o nouă descoperire în domeniul împărțirii corecte a societății în categorii superioare, inferioare, medii și inferioare, care nu sunt încă defect. Degeaba Vitalie și tatăl său au inventat toate acestea și încearcă să le transmită din generație în generație. Ea și-a scuturat capul. Ce prostie îi umple mintea! În viața de zi cu zi, totul este mult mai simplu. Acum îi va arăta soțului ușa cu cuvintele, cu lucrurile afară. Va depune cererea de divorț, va începe o nouă viață cu Olga și Ivan, unde nu se va pierde. În timp ce vorbea cu copiii înainte de culcare, Vitalia a dormit din nou dulce, umplând sala cu sunetele sfărăitului. Nu-i venea să-l trezească acum și să se explice. Totul îi va spune dimineața, cu o minte limpede. Și până atunci, toți din casă au adormit liniștiți, ea va începe să-i strângă lucrurile.
Acesta este apartamentul ei. Să se mute soțul la mama lui. La 6 dimineața, 3 valize grele stăteau deja în hol. Natalia a mai privit odată dulapul. Dacă a uitat să pună ceva, Vitalie va lua mai târziu. Neplăcerea ei față de soț în acele momente a atins apogeul. Nu mai voia să rămână cu el nici măcar o clipă. Nimic nu bănuia Vitalie s-a trezit într-o stare bună. Voia să o certe pe Natalia că l-a hrănit prea mult seara și a dormit înainte de a-și îndeplini datoria conjugală. Dar apoi a văzut în ușa deschisă valizele suspecte. Te duci undeva, Natalia? Se pare că nu ai unde să te duci. Ce trucuri mai sunt și astea? Ai adunat atât de multe haine pentru curățătorie? Natalia a intrat în cameră, s-a așezat pe scaun și s-a adunat din nou cu gândurile pentru a formula totul clar. Acestea sunt lucrurile tale, Vitalie. Până acum, atât cât am putut, am strâns pe fugă. Astăzi depun cererea de divorț. Vitalie a fost sincer uimit de comportamentul soției. Da, a înnebunit. S-a lăsat să se dezvăluie. Nu s-a trezit bine astăzi, nu-i așa? Acum el o va învăța rapid mintea. Pentru a nu amâna procesul educativ, Vitalie a apucat un prosop de bucătărie de pe masa de călcat. S-a pregătit să o lovească pe Natalia în față. Trebuie să o pună la punct imediat, altfel nu va mai vedea țărmul. Natalia a zâmbit doar cu colțurile buzelor. Ea a trecut deja Rubiconul și acum se pregătea să ardă podurile rămase în urmă. Fără scene, bătăi și scandaluri. Sângele lui Vitalie s-a înghețat în vene când a auzit vocea ei. Așa nu a mai vorbit niciodată cu el. Nu ai observat, Vitalie, că ai ceva cu auzul? Nu ai înțeles ceva din cuvintele mele? Acum trebuie să părăsești această casă împreună cu lucrurile tale. Îți voi înfășura chiar și o oală pentru drum, ca să nu te înfometezi pe drum. Vitalie s-a lăsat brusc. A înțeles clar că Natalia nu glumește cu el. Ea îl dă afară serios. Nu se aștepta la o astfel de întorsătură a evenimentelor de la soția sa, care era întotdeauna atât de supusă. S-a pierdut, nu știa cum să se comporte, ce să facă mai departe. Văzând că își predă pozițiile, Natalia a zâmbit din nou. Nu-mi va fi greu să scot valizele tale afară fără ajutorul tău. Cu copiii mă voi descurca singură. Iar spiritul tău aici nu va mai fi. Între noi totul s-a terminat, definitiv și irevocabil. Nu voi mai trăi o zi cu un astfel de om ca tine. M-am săturat. Vitalie nu mai avea deloc chef să se certe cu ea. Nu simțea nicio dorință să-i comande, dând ordine cu vocea lui obișnuită, aspră. Acum în fața lui stătea o femeie pe care nu o cunoștea, străină, neclară. Nu știa ce să aștepte de la ea. Așa că s-a retras de pe câmpul de luptă, fără a aștepta o desfășurare mai dramatică. A dus obedient valizele în hol pe rând, a luat din mâinile soției pachetul obișnuit cu prânzul, din inerție a mirosit. Pachetul mirosea tentant a chiftelele speciale ale Nataliei. Vitalie a vrut să se ciupească. Doarme și totul acesta este un coșmar teribil. Iluzia s-a spulberat cu un zgomot puternic. Natalia a închis intenționat ușa cu zgomot în urma lui. Stând pe o bancă lângă intrare, Clava nu și-a crezut ochilor. Fiul ei Vitalie mergea pe alea lor cu o valiză, furios ca un demon. Roșu ca un roșie, parcă tocmai s-a ars sub soarele verii. S-a apropiat de mama lui repede. A început să se plângă. Ce stai? Nu ai nimic de făcut. Hai acasă, mi-e foame după schimb. Femeia obișnuită să nu pună întrebări inutile, a mers înaintea fiului. A deschis ușa apartamentului, s-a grăbit spre bucătărie. Proviziile din frigider erau sărace, dar acum va fierbe niște tăiței, îi va presăra cu zahăr, îi va turna lapte. Va fi mai sățios. Văzând farfuria cu mâncarea gata, Vitalie s-a făcut și mai roșu. Mamă, în fața ta stă totuși un bărbat. Mi-ai mai fi fiert niște tăiței cu apă și mi-ai fi dat o lingură mai mare. Așa trăiesc pe pensie. De unde să iau bani pentru delicatese? Am încercat să nu te deranjez, nu am cerut ajutor. Deși am muncit toată viața la fabrică, dar bătrânețea nu mi-a dat atât de mult statul. Dar nu-ți face gris, mă descurc. Acum toți au pensie așa. Știi cum se numește vârsta mea, băiete? Vârsta până la viață. Se consideră că în această perioadă o persoană nu mai are nevoie de nimic special. Bea un iaurt seara, se uită la un talk show sau la un serial fericit. Vitalie era infinit iritat de vorbăria mamei. Îi deranja și mai mult tăiței cu lapte și zahăr. Nu a mai mâncat așa de mult timp,
de când era la grădiniță. Și acolo, de obicei, doar se plângea de mâncarea respectivă. Acum trebuia să se acomodeze în această nouă viață neclară. Să o lase pe Natalia să se răcească. Iar Natalia se bucura de libertate. A scos liniștită din borș o bucată de carne, a făcut cu ea paste la flotatie, a hrănit garda ei mică. Tot timpul se mira. În apartament părea că aerul a devenit mai curat și copiii nu au întrebat nimic despre tată. Nu este acasă și tuturor le este atât de bine, atât de liniștit. Chiar și cerurile erau astăzi de partea Nataliei. A căutat pe internet rețeta unei plăcinte. A dat peste o reclamă pentru un resort. Răsfoind paginile colorate, a văzut un anunț. La un nou hotel de pe litoral căutau personal. Programul era de lucru în ture, cu cazare. În lista locurilor de muncă erau bucătari, chelneri, muncitori de bucătărie. La final era o notă că în hotel pot fi cazate cu copii de vârstă preșcolară, pentru care era organizat un tabără separată. A completat formularul electronic fără probleme, lăudându-se din nou că în școală a fost atrasă de computere. Chiar a mers la cursuri suplimentare pentru a învăța omniprezentul program 1C. Vitalie nu i-a aprobat pasiunile, dar totuși, cumva, i-a cumpărat un laptop vechi, aproape complet distrus, de la un prieten. Ea l-a convins înainte de asta că va căuta pe internet rețete noi pentru mâncăruri delicioase pentru el și pentru copiii care cresc. Fără un computer, nu se poate acum. Așa cum a prezis, nu a fost nevoie să meargă la biroul de ocupare a forței de muncă. După 2 zile, pe e-mailul Nataliei a venit o invitație la un interviu. Filiala unei mari companii, proprietara unei rețele de hoteluri de pe litoral, se afla într-o clădire modernă de birouri. Cât de departe era Natalia de o astfel de frumusețe de afaceri. Dar a împins ușa biroului cu încredere. La fel de încrezător, a răspuns la toate întrebările angajatei de la departamentul de personal. După ce a ascultat-o, aceasta a tăcut puțin, apoi a dat verdictul ei. Nu ați avut experiență practică de muncă, și acesta este un mare minus. Dar suntem dispuși să vă încercăm ca muncitor de bucătărie. Veți fi de ajutor bucătarilor, iar apoi vom vedea. Copiii dumneavoastră vor putea fi cu dumneavoastră în căminul nostru de muncă seara. Vă vom oferi o cameră separată. Cheltuielile pentru întreținerea lor vor fi deduse din salariul dumneavoastră. Dar veți putea câștiga totuși ceva pentru viață. Trebuie să începeți lucrul pe 25 mai. Sezonul se încheie pe 25 septembrie. Asta e tot. Mai departe se vor ocupa de dumneavoastră asistenții mei. Natalia zbura acasă, ca pe aripi. Își imagina cum le va povesti copiilor despre aceste vești minunate. Ei nu au văzut niciodată marea în viața lor. 4 luni pe litoralul sudic. Cu școala va rezolva toate problemele. Este pur și simplu o poveste. Despre Vitalie, despre mâncărurile din carne, despre revelațiile și descoperirile ei în legătură cu el, nu s-a gândit deloc. L-a șters din viața ei cu un singur gest al penelului mental. Se îndrepta spre o nouă viață cu hotărâre și încredere. Hotelul de pe malul Mării Bâlânde a depășit toate așteptările Nataliei și ale copiilor ei despre raiul de pe pământ. Nou, care se pregătea să primească turiști, era pur și simplu magnific. Printre verdeața subtropicală, clădirile din piatră albă se coborau în cascadă spre plajă. Palmierii, crescuți într-un mod necunoscut până la maturitate, stăteau ca niște străgeri exotici de-a lungul aleilor. În mijlocul plantelor de pe versanți se ascundeau colibe izolate. Oaspeții care urmau să sosească aici în decurs de o săptămână trebuiau să fie hrăniți în cele 5 restaurante și baruri. Nataliei i-a fost repartizată munca în secția de legume. În ciuda abundenței celor mai inovatoare tehnici de uz casnic din bucătărie, cartofii, morcovii, sfecla și alte rădăcinoase erau curățate și spălate în stilul vechi. Apoi erau tăiate în moduri necesare de către bucătarii pricepuți și tocătorii. Până atunci, în recipient mari, cartofii mari, morcovii lungi și portocalii, ceapa ascuțită, sfecla rotundă de culoare fucsia, uneori trecând în bordou, se muiau de murdăria din grădină. Natalia nu se temea de muncă. Ochii se tem, mâinile lucrează. Echipa din bucătărie era adecvată. Nu era timp de vorbă, doar reușește să te miști. Autobuzul de serviciu îi ducea pe toți seara la cămin. Acolo, Natalia era deja așteptată de copii. În cameră lor mică, dar destul de confortabilă, domnea liniștea și comunicarea caldă. În ciuda oboselii, toți 3 mergeau imediat la mare. Încă nu se încălzise pentru not, dar valurile se spărgeau cu încredere și măreție pe țărm,
ca și acum câteva secole. Copiii erau încântați de apa sărată, se jucau până la apus, apoi luau cina. Slavă Domnului, hrana în cămin era organizată la cel mai înalt nivel. Natalia pur și simplu nu ar mai fi avut puterea să gătească pentru copii și aici. În ziua deschiderii hotelului, din feroneria restaurantului se putea vedea cum o coloană de mașini cu turiști intra pe teritoriu. Tinerii agili transportau bagajele în clădiri. Publicul vesel și colorat vorbea animat la recepție. Corectându-și baticul pe cap, Natalia se grăbea în contabilitate cu hârtiile, când a văzut o imagine ciudată pentru ea. Erau 3. Un bărbat de 40 de ani și 2 bătrâni. Ea a simțit imediat, cu un fel de intuiție interioară, că aceștia sunt părinții lui. O bunicuță amuzantă, îmbrăcată într-o rochie de mătase cu dantelă, și un bunic în pantaloni scurți lungi și deschiși la culoare, cu o cămașă cu palmieri și o pălărie deschisă. Arătau foarte colorat. Dar fiul lor, se pare, nu era deloc deranjat. El le aducea părinților apă rece cu felii de portocală dintr-un recipient frumos, aflat în zona de lounge. Se ferea cu pașapoartele la biroul de înregistrare, de câteva ori i-a corectat mamei ochelarii de pe nas, iar apoi a sărutat-o pe obraz. Natalia a simțit chiar un pic de invidie. Mama ei nu mai era în viață. Cât de mult ar fi vrut să o îmbrățișeze din nou. Zâmbind pentru sine la această drăgălășenie, Natalia s-a grăbit să îndeplinească sarcina. A uitat repede de trioul interesant. Circumstanțele i-au reamintit de această viziune. El a intrat în bucătărie pe ușa din spate. Același fiu grijuliu. Natalia a avut imediat impresia că el este cu adevărat grijuliu, având în vedere cât de mult își îngrijea bătrânii. Căuta pe cineva responsabil cu producția, dar aceasta plecase la o întâlnire cu furnizorii. A ieșit să vorbească cu el șeful bucătar, iar atunci el și-a exprimat cererea. În 3 zile mama mea împlinește 80 de ani. Această călătorie aici este un cadou pentru ea și tatăl ei. Aș dori să fac o comandă personalizată, un tort neobișnuit. Am schițat totul aici, inclusiv ingredientele de care am nevoie. Șeful bucătar a desfăcut foaia, a citit ceva timp, mișcându-și buzele fără sunet, apoi a dat hârtia bărbatului. Este imposibil. Într-un singur produs un astfel de amestec, bezea și sufleu, jeleu, fondant, masă de caramel, praline, marțipan, biscuiți caceți în diferite tehnologii, 3 tipuri de cremă, 2 tipuri de glazură, siropuri exotice pentru însiropare. De unde aveți cunoștințe atât de profunde în domeniul patiseriei? Sunteți restaurator? Eu personal sunt inventator, om de știință. Dar mama mea este o patiseră cu literă mare. Adevărul este că și-a realizat talentul doar acasă. Toată cariera sa a lucrat ca bucătar în echipa tatălui. Dar în toată viața mea am avut ocazia să mă bucur de arta ei. Dar acum aș dori ca tortul pentru aniversare să-l primească ea însă și ca o surpriză. Șeful bucătar a oftat. Gândiți-vă prea bine despre serviciul nostru de restaurant. Un astfel de șef nu este în puterea noastră. În hotel se odihnesc acum sute de turiști. Comanda dumneavoastră este prea unică pentru a ne putea desprinde de sarcinile noastre și a-i dedica timp. Și nu avem în echipă un patiser de acest nivel. Mai târziu, Natalia nici ea nu putea explica de ce, devenind martoră involuntară la această conversație, a făcut un pas înainte și a spus: Pot să văd rețeta? Ea tocmai deschisese ușa din spate pentru acest bărbat, la bătaia lui. De unde a venit această îndrăzneală? Dar Natalia, citind descrierea tortului, știa de undeva. Se va descurca. Nici măcar ochii șefului bucătar, care deveniseră uriași ca farfurii, nu o intimidau. Șefa ei a dat doar din cap și a spus: Te vom elibera timp de o zi de celelalte sarcini. Tot ce rămâne acum este responsabilitatea ta. De asemenea, ocupă-te singură de achiziția ingredientelor, dacă ești atât de avangardistă. Serviciul nostru nu va avea timp să se ocupe de toate acestea. Clientul, care a ascultat cu atenție dialogul lor, a reacționat imediat. Sunt aici cu mașina. Vă voi duce eu la toate magazinele necesare. Când ar fi convenabil să facem asta? Timpul până la aniversare nu mai este mult, iar părinții mei se descurcă foarte bine uneori fără mine. Să se ocupe de gătit pentru moment. Ei sunt împreună de mai bine de 50 de ani. La fel ca și mine. Tatăl meu este om de știință, dar doar arheolog. Strămoșii mei au călătorit mereu în expediții. M-am născut când ei deja s-au stabilit acasă. S-a oprit la jumătatea frazei. S-a uitat curioasă la Natalia,
iar ea a privit întrebător spre șefa ei. Suflând greu, conducerea a concluzionat. Bine, mâine te voi lăsa, Natalia, pentru încă o jumătate de zi pentru produse. M-a făcut și pe mine curioasă dacă un astfel de tort este posibil nu în fanteziile de patiserie, ci în realitate. Fă-o! La 8 dimineața în ziua următoare, Natalia și clientul ei neobișnuit mergeau deja pe serpentinele montane către un supermarket local mare pentru ingredientele tortului. Au tăcut timp de 10 minute, apoi bărbatul i-a întins mâna și s-a prezentat. Alexei, părinții îmi spun Alexei, iar tu ești Natalia? Am înțeles corect? M-am gândit, oare nu ar fi bine să mergem la piața locală din sud pentru produse? Ceva îmi spune că untul, laptele și fructele de acolo vor fi mai naturale și de calitate. Avem timp din plin. Să ne plimbăm. Natalia a tresărit involuntar, iar acest lucru nu a scăpat ochilor lui Alexei. Am propus ceva greșit? Ea a zâmbit ușor. Ce să spun, totul este în regulă. Pur și simplu, din cauza circumstanțelor, nu-mi plac piețele și nici acest cuvânt. Alexei s-a uitat la ea cu un ochi curioasă. Spune-mi de ce. Mai avem de mers destul de mult. Promit că mărturisirea ta va rămâne între noi. Natalia s-a gândit că ar fi de neconceput să povestească unui străin despre problemele ei triste. Dar era atât de obosită să fiarbă în acest cazan de nenorociri sufletești singură, suferea atât de mult de singurătate adultă. Copiilor nu le poți explica totul. Totuși, surprinzător pentru ea, a început să se deschidă și să-i spună totul partenerului ei din mașină, sub priveliștea peisajelor montane care treceau pe fereastră, sub abilitatea lui incredibilă de a asculta. Alexei nu i-a spus nimic după povestea ei. A tăcut mult timp, gândindu-se la ceva, iar apoi a izbucnit și el. Ea doar reușea să asculte și să rețină ceva în memorie. Și eu, de fapt, sunt foarte singur, Natalia. Singur în soarta mea personală. Soția m-a părăsit imediat ce a aflat că, după iradiere, nu voi putea avea copii. Sunt fizician nuclear. Lucrez în așa numitul birou poștal. Nu regret nimic. Trăiesc după principiul cine, dacă nu eu. M-am dedicat complet muncii. La fel și soția. Iar eu am rămas doar cu bucuriile din viața aceasta, că Olga și Vanca, a întrerupt-o Natalia. Încerc să supraviețuiesc, să-i cresc în condiții nu tocmai simple. Dar când mă întorc de la muncă, mă îmbrățișează cele două soare și toată tristețea mea dispare ca prin magie. Oh, îmi pare rău, Alexei, te rog, nu am vrut să te rănesc cu cuvintele mele. Pentru o femeie și copiii ei, sunt mereu lumina de la fereastră în orice nenorocire. Așa că am spus asta. Alexei nu înțelegea de unde a venit această hotărâre de a-i povesti atât de deschis despre sine. Această femeie drăguță trezea în el o căldură până atunci neexplorată. Dorea să facă ceva bun pentru ea, să o protejeze de toate necazurile, să fie aproape. Astfel de sentimente nu le-a simțit niciodată pentru soția sa. Cum a fost posibil ca Natalia să găsească atât de repede cheia către inima lui? Schimbând mărturisiri sincere despre viața lor, amândoi au realizat imediat că le este foarte ușor împreună. Natalia a mers liniștită la piața pe care nu o iubea, a ales cele mai bune ingrediente pentru tort. Alexei, în acest timp, a cumpărat pentru ea un buchet splendid de trandafiri. Câștiga destul de bine și nu mai cheltuise de mult timp din onorariile sale pe o femeie. Îi răsfăța constant doar pe bătrânii săi. Pe drumul spre hotel, după ce au făcut toate cumpărăturile necesare, s-a oprit mai întâi la cămin. Natalia dorea neapărat să pună trandafirii într-un borcan de sticlă de 3 litri, pentru a nu se ofili. L-a invitat pe Alexei să vadă cum s-au așezat ea și copiii aici. Inima lui s-a strâns din nou. În camera mică, totul era atât de confortabil, atât de simplu și drăguț. Deodată, a simțit că ar vrea ca Natalia să-l întâmpine de la muncă, să-i verifice jurnalul de lucru cu succesele și realizările de astăzi. Apoi să-l hrănească cu cină, cu carne, fără carne, orice. Din mâinile ei ar fi fost dispus să primească orice fel de mâncare, să bea orice băutură. La hotel, amândoi s-au întâlnit cu părinții lui Alexei, care se plimbau pe alea umbroasă. El le-a prezentat imediat partenera sa, reușind înainte să-și pună degetul pe buze, sugerând că tortul rămâne o surpriză. Despre el, deocamdată, tăcere. Mama lui i-a făcut cu ochiul, iar tatăl a ridicat discret degetul mare în sus. Starea de spirit a lui Alexei a crescut și mai mult. Le-a dat părinților un pachet cu căpșuni, le-a spus să-l ducă în cameră, iar el a dus împreună cu Natalia sacoșele grele în bucătărie.
Mai erau doar 2 zile până la aniversare. Natalia a pus toată sufletul ei în acest evident șef de patiserie. Îi plăceau întotdeauna lecțiile cu deserturi dulci la școală. De câteva ori, în timpul procesului de lucru, Alexei a intrat în bucătărie cu același mesaj. Natalia, nu te strădui prea mult, căci am gândit multe lucruri diferite. Fă totul după bunul tău plac. Am încredere în tine. Natalia l-a alungat din bucătărie, spunând că se va descurca singură și că intrarea străinilor aici este interzisă. Dar Alexei nu s-a dat bătut. A apărut a 3-a oară, la sfârșitul zilei ei de lucru, cu o întrebare. Te voi duce acasă la cămin. Vreau să mă întâlnesc cu copiii tăi. Părinții s-au adunat seara la un concert de muzică live în hotel, iar noi, poate, vom merge toți împreună să ne răcorim cu înghețată undeva. Obosită după o zi de muncă la tort, Natalia a fost nevoită să-i refuze. Alexei, hai să amânăm toate deliciile pentru o altă zi. Am fost toată ziua pe picioare, sunt obosită și nu pot merge cu copiii la mare. Timp de câteva ore, am fost un pilot în cerurile dulce ale patiseriei. Alexei s-a întristat, dar nu a lăsat să se vadă. Această femeie cucere rapid tot mai mult loc în inima lui. Seara a fost fără speranță stricat. Pentru prima dată, Alexei nu s-a bucurat de faptul că bătrânii să-i ascultau saxofonul cu atâta plăcere. Se gândea doar la Natalia. Se mira că i-a ocupat toate gândurile lui. Îi apărea în fața ochilor în blugi deschiși și cămașă cu carouri. Nu-i mai dădea voie să se concentreze pe nimic altceva. Noaptea a dormit prost. Aștepta când va veni dimineața, iar el cu părinții vor merge la restaurant la micul dejun. Înmânarea tortului aniversar a fost decisă să fie făcută la prânz. Fetele chelnerițe au decorat special sala cu baloane, pe care Alexei le cumpărase ieri cu Natalia. Sărbătorita a sosit la masă în toată splendoarea și arăta foarte emoționant în rochia ei elegantă de vară, cu o pălărie cu margini mari și sandale elegante cu bretele. Ochii ei radiau căldură și lumină. Nimeni din sală nu se îndoia că această femeie a adus o viață demnă alături de cei dragi. În timp ce soțul și fiul ei se agita în jurul ei, Natalia a scos tortul ei de pe un cărucior cu roți. Chiar și unei persoane neavizate i-ar fi fost clar că în fața ei se află un tort realizat cu o imensă fantezie caldă. Pe suprafața plată se afla un platou frumos, iar pe el un tumul cu comori ale vechilor sciti. Cufere cu aur comestibil, argint, pietre, căști și sulițe din ciocolată, iar deasupra tuturor acestea stătea o vrăjitoare în rochie de caramel roz cu o lingură în mână. Cochetă, grațioasă, încântătoare. Toți din jur au înțeles imediat că în această compoziție este vorba despre sărbătorită. Iar ea a început să plângă. Drăguță, ai creat tu această minune. Este o lucrare de patiserie de bijuterie. Nu aș fi putut face așa ceva niciodată. Nu-i așa, Alexei? Și l-a îmbrățișat călduros pe Natalia. Dar acum, prietenii mei, să nu pierdem timpul. Discursurile de felicitare pot aștepta. Hai să gustăm tortul. Am fost întotdeauna o mare iubitoare de dulciuri. În timp ce în sală se împărțeau cu bucurie bucăți din creația dulce Nataliei, ea a încercat să dispară neobservată în încăperile auxiliare. Alexei a reușit să o prindă în ultima secundă. Natalia, îți mulțumesc enorm. Este divin de gustos. Am adus pentru tine și copii 3 bucăți. Te rog, iartă-mă, nu am reușit să obțin mai mult. Natalia s-a întors, iar în ochii ei erau lacrimi. Soțul meu, Vitalie, ar fi mâncat imediat toate cele 3 bucăți, fără să se gândească la mine și la copii. Nu știam că bărbații pot fi diferiți, atât de atenți și neegoi, ca tine. A suspinat și a dispărut pe ușa din bucătărie. Alexei știa că acum nu era momentul să o urmărească, să-i spună ceva, să o liniștească. Va fi în hotel încă o săptămână și va dedica această săptămână acestei femei nefericite. Îi va arăta că un bărbat iubitor întotdeauna încearcă să-și facă femeia fericită, nu să o jefuiască. Natalia se sprijinea de umărul lui Alexei și se topea, fără să regrete nimic. Au devenit prea repede apropiați, fără să le pese de toate miustrările de conștiință, de toate morala. În fața acestui bărbat nu știa că se poate iubi atât de mult, să te dizolvi în cineva fără rest în suflet. Era o senzație de neuitat de a fi necesară reciproc, cu cuvintele pe care el îi le spunea. Nu-și dădea seama că un bărbat poate răsfăța o femeie cu fraze care curg din sufletul său ca niște pârâiașe dulci. După triumful cu tortul, a invitat-o pe Alexei la cămin, cât timp copiii erau în parc. S-a îmbrățișat cu el la gât, imediat ce ușa s-a închis în urma lor. El nu s-a opus,
Nu s-a mirat, nu a judecat. Era o fericire imensă. Alexei a adormit pentru scurt timp, iar Natalia stătea, cu ochii îndreptați spre tavan, amintindu-și de filmul ei preferat, Moscova nu crede în lacrimi, de eroina Verei Alentova, cuvintele ei cât de mult te-am așteptat. Acum, abia acum, a înțeles pe deplin sensul acestei fraze, care părea atât de simplă. 12 ani de viață cu Vitalie au fost o repetiție a iubirii. Pe bărbatul ei l-a întâlnit doar acum și doar aici. Și și-a amintit de mama. Aceasta, fiind deja grav bolnavă, a așezat-o pe Natalia lângă patul ei, a început o discuție deschisă cu ea. Fetița mea, se vede că în curând vei rămâne singură. Nu mă voi mai putea ridica. Știu de undeva că nu vei repeta amărăciunea mea de singurătate fără un bărbat. Nu vei umbla toată viața plângând pe pernă. Nu crede că te învăț acum ceva rău. Când îți vei întâlni bărbatul, verifică-le în dragoste trupească. Nu vorbesc despre păcat, ci despre altceva. Dacă simți că vrei să-l îmbrățișezi, că și el se îndreaptă spre tine, nu amâna totul pentru mai târziu. Verifică-ți sentimentele cu bâlă îndețe. Acum, Natalia îi părea infinit de rău că prima ei experiență a fost Vitalie. Căci nu voia atunci. Iar cu Alexei știa deja că vrea să fie cu el. Când a primit buchetul de trandafiri din mâinile lui, când a vrăjit peste tortul pentru mama ei, când l-a invitat la cămin astăzi. Dragostea pământească este așa. Rușinea se stinge, instinctul de a fi iubită iese în prim plan. Nu se gândea nici măcar că le-au mai rămas doar 6 zile. Apoi Alexei și părinții lui vor pleca, iar ea se va întoarce la cada cu legume umede. Cu un cuțit, și coaja a zburat la gunoi. Cenușăreasa va rămâne lângă murdărie fără prințul ei iubit. Și ce dacă? Înseamnă că va trăi cu amintirile despre iubirea lor. Înseamnă că așa este destinul ei. Vitalie se simțea singur. Mama Clava era o șoarece cenușie, atât de plictisitoare. După ce s-a gândit, a realizat brusc. Ei bine, să meargă din nou la piață cu Natalia, să cumpere produsele pe care le va alege ea. Să mănânce toți în casă carne. Așa să fie, este de acord să muncească fără odihnă pentru ei în continuare. Dar trebuie să o aducă pe Natalia înapoi în grajd. Nu-și dădea seama că ea era o căluță atât de nărăvașă. A ciocănit cu copita neascultării, a dispărut undeva. A fost deja de 2 ori la apartamentul ei. Nimeni. Pur și simplu niște minuni. Nu putea să dispară cu copiii prin pământ. După ce a mai stat câteva zile, Vitalie a luat din nou cheile de la locuința lor cu Natalia. Din fericire, ea nu s-a gândit să îi le ia. A decis să afle totul. Trebuie să existe ceva care să-i spună unde s-a ascuns soția lui. A trecut pragul apartamentului cu o oarecare neliniște. Curățenie și goliciune. Numai pe masă stătea laptopul. Parcă cu o ironie, clipea cu lumina verde. Vitalie s-a simțit brusc nervos. Natalia iubea să se joace cu acest aparat plat în timpul liber. Poate că acolo va găsi urmele ei. Vitalie nu știa deloc de unde să se apuce de computer. Nu era treaba lui să se ocupe cu astfel de prostii. Din aparatura de uscasnic, recunoștea doar televizorul și frigiderul. La muncă avea un coleg care era fan al acestor nebuni cu computerele. Îi va cere ajutorul pentru a rezolva această problemă. Colegul din branșă nu a stat mult cu laptopul. Natalia nu a pus parole nicăieri. A găsit imediat unde a intrat în ultima vreme, cu cine și despre ce a corespondit. Chiar și Vitalie, care era puțin mai lent, a înțeles imediat. Soția lui, care se grăbea, reușise să se angajeze la un nou hotel de pe litoral. Iar el avea vacanță planificată în curând. Îi va face o surpriză ei și copiilor. Ce? El nu are dreptul să meargă la mare. Iar Natalia, în acel moment, se îmbrățișa pentru ultima dată cu Alexei la gară. Părinții lui s-au retras tacticos în partea cealaltă, ca și cum ar fi mers după apă de băut pentru drum, iar ea nu se putea sătura de el. Lacrimile se uscasă. A strâns toată voința în pumn, șoptindu-și în minte. Nu-i arăta nimic, nu-l supăra. A fost și a trecut. Nu totul este o joacă. Vei putea, te vei descurca. Într-o secundă, Alexei s-a uitat atent la ea și a întrebat. De ce îți miști buzele tot timpul, ca și cum ai tăcea despre ceva? Ce, drăguță, ai decis că plec de la tine pentru totdeauna? Natalia a dat din cap în tăcere. Alexei a strâns-o din nou în brațe, șoptindu-i la ureche. Trebuie să rezolv totul la muncă. Am atâtea zile de concediu acumulate de-a lungul anilor, încât pot petrece toată vara cu tine la mare.
Dar am planuri mult mai departe. Nu vreau să fiu cu tine doar vara. Vreau să adorm și să mă trezesc cu tine în fiecare zi. Pe aceeași pernă. Vei veni cu mine pentru totdeauna în Siberia. Am acolo o căsuță în orașul academic și vreau să fii gospodina ei. Cât timp voi fi plecat, inițiază, în sfârșit, procesul de divorț. De ce întârzi atât de mult cu asta? Nu vreau ca femeia mea iubită să rămână căsătorită cu cineva necunoscut. Și te rog, vorbește cu copiii cu grijă, cum vor reacționa la faptul că vreau să devin tatăl lor. Vreau să vă iau departe de orașul vostru. Vreau să mergem împreună în parc și la cinema. Să aștept la masă plăcintele tale din cuptor. Să facem împreună pelmeni. Știi că fără pelmeni, pământurile noastre nu mai sunt Siberia. Le-am spus deja părinților mei că vreau să mă căsătoresc cu tine. S-au bucurat atât de mult că ai copii, vor avea cu ce și cu cine să se ocupe. Timpul necruțător a numărat ultimele minute. Părinții lui Alexei le făceau deja semne din fereastra trenului, iar ei nu se puteau desprinde din îmbrățișare. Despărțiri lungi, lacrimi lungi. Așa se pare că se spune, dacă urmează o separare. La două inimi iubitoare nu erau lacrimi. Era o ușoară tristețe, tremurând în îmbrățișările unei fericiri imense. Erau recunoscători unul altuia pentru ceea ce s-a întâmplat între ei. Erau plini de speranțe că vor fi împreună, că totul este încă înainte. Natalia a urmărit cu privirea trenul care se îndrepta spre nord. Astăzi a luat o zi liberă de la muncă în avans. Acum trebuia să scape de toată această dulce povară a iubirii. Era timpul să se întoarcă cu picioarele pe pământ. Bine că Olga și Vanca păreau să înțeleagă că mama lor ar fi mai bine să nu fie deranjată acum. Tot timpul liber după tabără îl petreceau pe terenul de joacă din curtea căminului. Le dădeau lui Alexei și Nataliei timp să fie împreună în cameră. Nici măcar nu se duceau să bea apă. A crescut niște copii foarte înțelegători. I se părea chiar că ei îl aprobă pe Alexei. Cel puțin, tocmai cu el au avut curajul să intre pentru prima dată în marea deja încălzită. Alexei le striga. Siberienii adevărați nu se tem de frig. Acum ieșim din apă, ne ștergem cu prosoape pufoase până ne încălzim. Ne vom întinde sub razele generoase ale soarelui, iar la mare vom merge în fiecare vară. Olga și Ivan se întorceau spre mamă, iar ea le dădea din cap afirmativ. Așa va fi, confirma cu privirea. Acum totul va fi diferit. Doar ne încredem în noi, adulții. Iar Moria le zâmbea mereu. Câți îndrăgostiți au făcut deja jurăminte lui și lor în acest loc. Natalia a dat din cap pentru a lunga visele. A sărit în autobuzul mic care transporta turiștii pe întreaga terasă până la plajă. A decis să nu aștepte ziua următoare, să meargă acum în bucătărie. Munca o va distrage puțin de gânduri și planuri roz. În câteva minute, Natalia s-a transformat într-o minge de așteptare, într-o femeie liniștită cu ochi strălucitori, care spăla cu sârguință tuberculii de cartofi de murdăria încăpățânată. Copiii de aici, pe litoral, au devenit complet independenți. Au făcut mulți prieteni de vârsta lor. Nu-și mai amintea când a mers cu ei la cină în cantina care funcționa pentru personalul căminului. Se întorceau după masă, aducându-i plăcinte sau chifle. În timpul zilei, ea prindea ceva de mâncare în bucătărie. Ultima săptămână, ea și Alexei nu au vrut să piardă nici măcar o clipă pentru mâncare. Mâncau ceva pe fugă, fără să simtă gustul, ronțăind ceva, fără să se gândească prea mult la alegere. La 10 seara, Natalia s-a simțit brusc foarte obosită. Privea în jur și zâmbea aprobator. Proviziile de legume curățate și spălate cu grijă erau impresionante. Acum putea pleca cu ultimul autobuz de serviciu înapoi la cămin. În fereastra camerei lor deja strălucea tentant lumina. Înseamnă că copiii sunt acasă. Cel mai probabil, se uitau la televizor în loc să se pregătească de culcare. Urcând repede pe scara metalică, Natalia a împins ușa și a rămas pe prag. Lângă masă, lângă farfuria cu plăcinte, Vitalie mesteca încet aluatul cu umplutură, fără să uite să sorbă dintr-o cană mare, fie ceai, fie cafea. La foșnet s-a întors, zâmbind într-un mod vulgar. Iată că soția mea a venit acasă. Te-ai distrat. În sfârșit. Ei bine, intră, bucuria mea. Îmi vei povesti ce ai mai făcut, având un soț legal pe hârtie? Natalia a ridicat privirea indignată spre el. Ce faci aici? S-a terminat carnea în orașul natal, așa că ai venit aici? Vitalie nu s-a pierdut. S-a năpustit asupra ei ca un mare urs grizzly, de unde a apărut atâta agilitate,
respirându-i în față cu miros de alcool. Sunt la fel de legal un turist al hotelului vostru, am rezervat o cameră. Te-am urmărit o zi. Nu ai observat nimic în jur? Văd că te îmbrățișezi fără rușine cu un bărbat. Nu te uita înapoi. Copiii au fost invitați de prieteni să rămână peste noapte. Așa că suntem complet singuri. Și acum vom lucra la faptul că vom avea un al treilea copil. Îți plac copiii, soția mea? Mă vei întâmpina de la muncă, vei găti borșuri, vei prăji chiftele? A avut familia noastră o viață atât de proastă? Te voi ierta și pe tine și pe iubitul tău și pe trucurile tale. Grăbește-te să te întorci la soțul tău. Amândoi nu am mai fost împreună de mult timp. Cum a reușit să o găsească? Cum a ajuns aici? Vitalie părea că a auzit toate aceste întrebări. Te-a trădat laptopul tău. Oameni buni m-au ajutat să mă descurc cu el. S-a cazat singur la hotel. Carihfan m-a ajutat să aranjez totul online. Eu doar am plătit. Aici am arătat la recepție pașaportul. Am spus că am venit să-ți fac o surpriză. În 3 zile avem aniversarea căsătoriei noastre. Fetele manageri m-au crezut imediat. M-au ajutat cu entuziasm. Natalia se gândea frenetic cum să evite, să-l alunge pe soț, cum să scape de prezența lui. Dar el devenea din ce în ce mai insistent, din ce în ce mai obraznic, până când, în cele din urmă, nu i-a învins rezistența. Nu voia asta. Mai mult, îi era scârbă. Dar era teribil de frică de un scandal, de expunere, de neplăceri. Se temea că o vor da afară de la muncă. De aceea a tăcut și a îndurat. Vitalie s-a dezlănțuit, s-a liniștit doar spre dimineață. Epuizată, Natalia a coborât în curtea căminului, a sunat la numărul lui Alexei, dar telefonul lui era în afara zonei de acoperire. Își amintea că el o avertizase că în tren ar putea fi întreruperi de semnal. Că va duce bătrânii și imediat se va ocupa de obținerea unei vacanțe suplimentare. Că ar trebui să avertizeze conducerea că nu va putea termina tura. Alexei dorea ca copiii să înceapă școala într-un loc nou, de aceea se grăbea. Natalia stătea pe o băncuță mică în curte, lângă locul de joacă. Nu avea puterea să plângă. Nu știa ce să facă. Nu va putea suporta rușinea, expunerea, șoaptele din spatele ei despre povestea ei de familie. Nu a iubit niciodată să-și expună certurile în public. Nu înțelegea dacă aceasta era trădarea lui Alexei sau o întâmplare tragică. Nu știa cum și ce să le explice acum Olgăi și Ivan, ei vor trăi cu tata, cu un unchi nou, singuri. Știa cu siguranță despre sine. Fiecare atingere a lui Vitalie devenise acum neplăcută pentru ea, mai mult, chiar și grețoasă. În orice scenariu al evenimentelor viitoare, nu va rămâne cu el. Cu totul înghețată, Natalia s-a întors în cameră. Vitalie dormea, ca de obicei, un somn profund de bebeluș liniștit. Pe fața lui apărea chiar un zâmbet de erou, de învingător, de stăpân coborât la oamenii de o clasă inferioară. Și atunci, Natalia a avut un singur gând corect. Aici s-a împrietenit cu o femeie responsabilă pentru sala de jocuri pe computer. Acum o va trezi, o va ruga să o ajute să trimită cererea de divorț în format electronic. Nu se va mai supune niciodată voinței lui Vitalie. Alexei era foarte îngrijorat. Nu înțelegea ce s-ar fi putut întâmpla cu Natalia. Trenul îl ducea din ce în ce mai departe de iubita lui. Nu putea răspunde la apelul ei matinal și acum se frământa, întrebându-se ce a determinat-o să-i sune numărul într-un moment atât de nepotrivit. Dacă ar putea acum să iasă din tren, să schimbe trenul și să se întoarcă. Dar pe rafturile de jos, bătrânii lui dormeau liniștiți. Trebuia să-i ducă acasă în siguranță. Uite cum au înflorit amândoi după călătoria la mare. Și cum s-au bucurat că, în sfârșit, a întâlnit femeia lui. Oameni dragi și apropiați. Inima lui Alexei s-a strâns dureros în anticiparea neplăcerilor, dar și-a justificat starea prin dorul de Natalia. Trioul unit a ajuns acasă fără aventuri. Chiar a doua zi, Alexei s-a grăbit la muncă pentru a rezolva toate formalitățile pentru noua vacanță. Dar aici l-au așteptat vești. Conducerea a programat un experiment științific serios pentru săptămânile următoare. Nu era posibil să fie lăsat de la muncă. Autorul invenției era necesar colegilor ca aerul. Astfel, Alexei, care își iubea munca, a fost pentru prima dată șocat. Sufletul lui se rupea între dragoste și muncă. Nu putea să-și dezamăgească colegii de la Institutul Științific, să dispară în cel mai nepotrivit moment. Nu putea să o înșele nici pe Natalia. A sunat imediat să-i spună că se întârzie puțin. Ea a perceput asta oarecum rece. El ar fi spus,
detașat, de parcă nu se aștepta la nimic altceva din partea lui. Voia să-i explice din nou și din nou că întârzierea era doar un forțat, dar ea a invocat ocuparea, a promis că va suna mai târziu și va discuta totul din nou. Nu a sunat. Nici în acea zi, nici în ziua următoare. Apoi, Alexei a fost nevoit să se scufunde complet în proiectul său științific. A dormit și a stat la muncă. Când ajunge acasă, era atât de obosit, încât avea puterea doar să atingă perna cu capul, să cadă într-un somn binecuvântat. O săptămână alături de Vitalie, Natalia a trăit ca într-o muncă silnică. A avut noroc doar cu un lucru. El nu a mai încercat să se apropie. Se ocupa de copii, dispărea la mare, dormea în camera lui. Și totul părea din exterior ca o familie normală, care a decis să-și petreacă vacanța în cinstea aniversării căsătoriei. În ziua căsătoriei, soțul i-a adus Nataliei un buchet de margarete. O treabă ciudată. Florile erau în aceeași sticlă de 3 litri, iar Nataliei îi se părea că miros urât. Răspândesc prin cameră arome neplăcute ale unei iubiri moarte. Le-a aruncat imediat ce florile au început să se ofilească puțin. Nu a mers la gară să-l conducă pe Vitalie. Nu i-a spus încă că a depus cererea de divorț. Că acasă îl va aștepta o notificare despre vizita la oficiul stării civile. Ea însăși nu se gândea să meargă la procedura de desfacere a căsătoriei. Copiii vor rămâne cu ea. Nu mai aveau nimic de împărțit cu soțul ei legal. Natalia încerca să nu se gândească la faptul că apelurile de la Alexei s-au oprit. Acum avea fizica, femeia iubită. El i-a spus că este deja căsătorit cu toți acești protonii și neutroni. Ce voia ea? Să renunțe la toate acestea și să se arunce cu capul în dragostea lor? Nerealist, fantastic și chiar amuzant. Natalia îi ducea dorul, dar nu își permitea să-l sune pe Alexei. Dacă le este predestinat să fie împreună, așa va fi. Între timp, va aștepta cu răbdare. La o săptămână după plecarea lui Vitalie, Natalia a avut un avans în carieră. Povestea cu comanda unui alt tort pentru sărbătorit a fost similară cu prima, de parcă ar fi fost scrisă la tipar. De data aceasta, în bucătărie a apărut o femeie emoționată, care dorea foarte mult să organizeze o petrecere dulce pentru copii la hotel. Imaginația ei era debordantă, fântâna de idei. Tortul în formă de mașină roșie mare, prăjiturele de toate felurile, brioșe și muflins, biscuiți și deserturi dulci combinate. Pe masa copilului ei, totul trebuie să fie doar cel mai bun, exclusiv. Nu se va uita la preț. Iar clienta a menționat o sumă astronomică, de care managerii de producție au rămas uimiți. Nu vom putea dedica atât de mult timp comenzii dumneavoastră. Hotelul este plin ochi. Abia reușim să acoperim toate sarcinile bufetului suedez. În brutăria noastră, desigur, avem una proprie, dar de unde să luăm mâini de lucru pentru a acoperi golurile din timpul de muncă? La ajutorul șefului a venit șeful bucătar. I-a șoptit ceva la ureche și s-a gândit la producția de prăjituri. Totuși, avem o salvare în echipă. Mă gândesc de mult să transfer această angajată în secția de cofetărie. Dar va trebui să-i asigurați o achiziție individuală a tuturor ingredientelor și să negociați o zi de muncă suplimentară pentru o plată separată. Ochii clientei au strălucit. Vom îndeplini toate condițiile dumneavoastră. Unde putem vorbi cu acest cofetar? Natalia a fost chemată imediat și a acceptat să o ajute pe mămica iubitoare în dorințele ei. Nu a vrut să recunoască că era deja obosită după începutul celui de-al doilea sau al treilea lună de muncă, că seara ei era deja foarte somn și nu mai voia să fugă nicăieri. Dar oare o mamă nu va înțelege o altă mamă? Mai mult, Natalia nu putea să-i explice, dar ceva la această clientă era atât de cald și sufletesc. O aură atât de caldă în jurul ei plutea, încât au dat mâna. A doua zi, cele două femei mergeau din nou pe serpentinele montane spre piața de sud. Pe drum, clienta a pus o întrebare neașteptată. Și care este termenul dumneavoastră, draga mea? În poziția dumneavoastră, nu ar trebui să vă supra-solicitați organismul cu astfel de sarcini? Natalia s-a oprit la jumătate de cuvânt. Despre ce vorbește această femeie? Despre ce termen? Ce sarcini? Dar ea deja se uita din nou la drum, apoi a adăugat. Sunt obstetrician-ginecolog cu o vastă experiență. Am devenit mamă târziu, atât de absorbită de medicină. Nu pot confunda privirea unei femei însărcinate. Aceasta începe să se uite nu în jur, ci în interiorul ei. De ce sunteți atât de șocată? Am greșit pentru prima dată în viața mea? Natalia a tăcut.
În minte îi zburau gânduri despre singura noapte cu soțul ei pe care îl urăște, despre faptul că Alexei nu poate avea copii, despre supunerea ei la Vitalie. Despre cum și-a distrus din nou viața, dacă această femeie are dreptate. Așa că de aceea a început să-i fie greață dimineața, așa că o trage la somn deja seara. Tot ce s-a întâmplat între ea și Vitalie s-a întâmplat acum câteva săptămâni. Mai există speranța că o sarcină fatală nu a avut loc. În curând va putea să determine cu exactitate acest lucru, dacă neplăcerile feminine lunare nu vor veni la ea. Natalia s-a oprit brusc. Nu trebuie să numești starea interesantă a unei viitoare mamei fatală. Căci copilul nu este vinovat că vrea să vină pe lume. Dacă această doctoriță are dreptate, nu va priva micul de viață. Va reuși, se va descurca, va crește toți cei 3 copii. Cei mari au crescut deja, vor deveni ajutoarele ei. După ce a luat o decizie finală și irevocabilă, Natalia s-a simțit brusc atât de ușor în suflet. A atins femeia de lângă ea cu mâna și i-a zâmbit călduros. Vă mulțumesc! Fără să știți, tocmai mi-ați făcut fericită și mai curajoasă. Dacă aveți dreptate în observațiile dumneavoastră, acest copil va fi și va trăi. Toți copiii pe această lume sunt trimiși de ceruri, chiar dacă au fost concepuți în cele mai neplăcute circumstanțe. Nu s-au mai întors la această discuție. Apoi a fost un bal de copii de poveste cu animație captivantă, o mulțime de bunătăți și o mare mașină roșie și prăjiturele, și tot ce era pe lista de comenzi. Gazda sărbătorii a aflat cumva că împreună cu Natalia la hotel se află copiii ei și au găsit și pentru ei un loc la masa festivă. După ziua de naștere a fiului, clienta i-a înmânat Nataliei un plic, oprind-o cu un gest să se uite în el. Credeți-mă, pentru mine este o nimica toată. Cumpărați un cărucior sau un pătuț pentru copil. Fiul meu a fost fericit astăzi datorită dumneavoastră. Vreau sincer să vă doresc să vi se împlinească și dumneavoastră tot ce doriți. Sunteți minunate! Alexei avea impresia că avionul companiilor aeriene din Siberia nu zboară pe cer, ci se târăște ca o broască țestoasă. Număra nu orele, ci minutele până la întâlnirea cu iubita lui. Dar la hotel l-a așteptat o mare dezamăgire. Natalia a rupt contractul cu angajatorul, fără să finalizeze o lună întreagă. Mai mult, a plecat într-o direcție necunoscută, plătind fără intare toate datoriile pentru încălcarea acordurilor. Se agita prin hotel, încercând să afle ceva despre ea, dar toți tăceau ca și cum ar fi avut apă în gură. Era complet epuizat din toate puterile morale. Înnebunea de disperare. Ură fizica cu toate misterele ei științifice. Era pe cale să zboare în orașul natal al Nataliei pentru a o căuta acolo cu orice preț. Dar atunci o femeie, ieșind din sala de jocuri pe computer, l-a chemat cu degetul. Nu pot să mă uit liniștită cum suferi. Am ajutat-o pe Natalia să trimită cererea de divorț electronic. Soțul ei a venit aici și nu știu ce s-a întâmplat între ei, dar în toată perioada șederii lui aici, Natalia nu a fost ea însăși. Totul a mers atât de departe, încât nu a putut să reziste întregii ture a sezonului de plajă până la capăt. A cedat aproape în final, fără să explice nimănui. Am o copie a acelei cereri la oficiul stării civile. Are adresa ei. Dacă îți pasă de ea, du-te și găsește-o. Este o persoană demnă. Sunt sigură că veți fi fericiți. Natalia gătea pelmeni când cineva a sunat la ușă. Acum cumpăra constant pelmeni pentru a-și imagina că este cu iubitul ei în Siberia. Așa îi era mai ușor. Pe drumul spre ușă, s-a gândit cine ar putea fi. L-a alungat pe Vitalie, aruncându-i în față cererea de divorț. Ea a amenințat că îl va băga la închisoare dacă se mai apropie odată. Vitalie era laș. A început să bea din ce în ce mai mult, apoi o hărțuia pe Clava cu observațiile lui. Cu Natalia a început să se retragă, aruncându-i în urmă o ultimă insultă. Am găsit și eu aici o prințesă, dar cine va purta un astfel de jug? Dispară aici singură, nu mai sunt ajutorul tău. Oricine ar veni în locul meu nu ar fi o mare pierdere. Natalia a deschis ușa, s-a retras instinctiv. Pe platforma scării stătea Alexei al ei. Din nou cu un mare buchet de trandafiri și o grămadă de pachete în mâini. Cum m-ai găsit? Natalia voia să strige în tot blocul, dar buzele ei se mișcau abia. Atâtea emoții s-au năpustit asupra ei. El a pășit înainte, a îmbrățișat-o strâns. De ce ai fugit? Eram pe cale să nebunesc când nu te-am găsit la hotel. Natalia nu știa cum să se ascundă și nu voia să mintă. S-a uitat curajos în ochii lui și a explicat. Soțul meu a venit la mine. M-a forțat și acum sunt însărcinată.
Nu mai avem un viitor comun. Alexei a zâmbit. De ce ai decis că poți face astfel de concluzii în locul nostru doi? Acum voi suna părinții să le spun că am ajuns la tine în siguranță și vom lua masa. Mi-e foame. Va fi o farfurie și o furculiță în casa voastră pentru mine? Am cumpărat atât de multe lucruri din magazin. Natalia a strigat. Doamne, probabil că pelmenii s-au fiert deja complet. Mi-ar fi rușine să servesc un siberian cu un astfel de fel de mâncare. Dar pelmenii s-au comportat frumos, arătau bine, iar ea a ascultat conversația lui Alexei cu părinții lui. Mami, am o mare bucurie. Noi, eu și Natalia, nu vom avea 2 copii, ci 3. Ce? Ești și tu în al 7-lea cer de fericire. Și eu sunt extrem de fericit și mulțumit. Transmite-i tatălui această veste minunată. Când venim? Când Natalia își va împacheta lucrurile. Încă nu am decis ce va dori să ia cu ea. Vocea lui Alexei s-a oprit. Natalia s-a întors. Stătea pe pragul bucătăriei. Bărbatul ei. Dragostea ei. A văzut că el o privește cu o asemenea admirație, încât i s-au slăbit picioarele. Apoi au pășit unul spre altul și s-au topit din nou în sentimentul lor magic. Natalia, în acel moment, ar fi trebuit să se gândească la noua fericire care o aștepta. Dar în mintea ei a zburat un singur gând. Ce bine că Vitalie iubește atât de mult carnea. Prin această slăbiciune, el mi-a asigurat adevărata fericire. Un meniu de post poate deveni uneori calea spre un viitor luminos, nu o tristețe zadarnică.